Friesner. Aici Hansen, vești proaste. Am auzit ceva, vreau precizări, n-avem timp de pierdut. E adevărat că Ion Antonescu a fost arestat? Von Killinger a fost la rege. Acesta a confirmat noul guvern, care dorește să facă armistițiu cu rușii. Nu intenționează însă să lupte împotriva noastră. Așa credeți voi? Aici, pe front, situația este catastrofală. Trebuie să preluați imediat inițiativa. Gândiți-vă. Că întregul grup de armate Ucraina de Sud rămâne fără posibilitate de retragere. Da, dar așteptăm un răspuns de la Führer. Cu cine ați vorbit la Berlin? Gestenberg a vorbit chiar cu mareșalul Göring, care l-a sfătuit să nu întreprindă nimic și să aștepte ordinele Führerului. Am să vorbesc și eu cu cartierul general. Dar țin să vă atrag atenția că timpul pe care îl pierdeți este categoric irecuperabil. Peste câteva ore situația va fi alta. Mă pierdusem în valul de lume. Auzeam în urma mea hohote. Râdeau toți, cum se râde acolo primăvara. Atențiune! Lăsați aparatele deschise. Vom transmite un comunicat important către țară. Ce se întâmplă? O întrerupere. E nemaipomenit. Atențiune! Lăsați aparatele deschise. Vom transmite un comunicat important către țară. Români, în ceasul cel mai greu al istoriei noastre, am socotit, în deplină înțelegere cu poporul meu, că nu este decât o singură cale pentru salvarea țării de la o catastrofă totală. Ieșirea noastră din alianța cu puterile Axei și imediata încetare a războiului cu Națiunile Unite. Români, O aud pentru a treia oară. Tot ascult Sire și nu știu ce lipsește. Eu mă tot gândesc ce l-a făcut pe Pătrășcanu să spună că e amenorăcit. Ce a vrut să spună cu asta?